Ne aflăm aici ca să aflăm... Ne aflăm ca să aflăm. Doamna Darca, corectați-mă. E liber. Ne aflăm aici ca să descoperim o poveste frumoasă, o poveste despre Maramureș, o altfel de poveste, o poveste de benzi desenate, o carte de benzi desenate, în care cei de la WWF România, intitulată Dincolo de Orizont, în care cei de la WWF România au ales să introducă și muzeul nostru, al cărui protagonist este nimeni altul decât colegul nostru Kiss Timur. O să redescoperiți că e chiar și în imagini. Ne bucurăm că sunteți aici alături de noi în, la această sărbătoare a muzeului nostru, la 40 de ani de la deschiderea Muzeului Satului Maramureșan. Avem o săptămână întreagă de activități și profit că sunteți așa de mulți să veniți și în zilele următoare alături de noi. Nu vă mai spun mai multe decât le urez bun venit în Maramureș celor de la WWF, doamnei Adina Popescu, care vă va face... Cum, Adina? Ziceam că nu sunt de la WWF, dar că colaborez cu ei. Deci în colaborare cu ei, da. Așa. Ei vă vor spune mai multe, pentru că, uite, deja am făcut câteva greșeli, dar predau frâiele colegului meu, care el e... El ține legătura cu ei, el reprezintă, adică face parte din organizația Maramureș, nu? Care e afiliată României sau nu știu cum e, da, vă spune el mai multe, mai singur, da. Așa. Nu pot să stau jos de regulă, tot timpul stau în picioare, dar bună ziua, mă numesc Kiss Vasile Timur, sunt voluntar la Asociația WWF România, colaborez undeva de vreo 15 ani sau 20 de ani, nu mai țin minte. O să vă prezentăm azi, o să prezentăm o altă abordare a turismului. Până acum, dacă noi, părinții, decideam în locul copiilor unde să mergem ca în vacanță, în momentul în care o să citiți această carte care e scrisă de doamna Adina, scenaristă, o să vedeți faptul că se schimbă ideea, în sensul că copiii, când vor citi cartea, atunci o să spună efectiv: mami, tati, vrem să mergem în aceste zone, ca să le descopere ceea ce citesc ei. Această carte se referă la destinația de ecoturism Marea Cosău, este o destinație care este cunoscută la nivel mondial, la care am colaborat și WWF a fost inițiatorul când s-a făcut această destinație. Este un proiect care cei de la WWF l-au inițiat. Colega mea, Mara, o să vă spună cel mai mult despre acest proiect, ceea ce a însemnat experiența în Maramureș și despre carte. Da, dau cuvântul colegei Mara. Mulțumesc, Timur. Eu sunt Mara, lucrez la WWF de aproape 10 ani. WWF este o organizație care se ocupă cu conservarea naturii și acționează în mai multe zone din țara noastră, zone în care natura încă se află într-o diversitate și abundență remarcabilă, și lucrăm împreună cu oamenii din aceste zone ca să găsim modalități prin care să păstrăm în continuare și pentru generația tânără, cum sunteți voi aici cu noi astăzi, să conservăm și să aibă și parte mai departe de aceste minuni ale naturii. Dincolo de Orizont este unul dintre aceste proiecte pe care le facem în parteneriat. Și este o colecție de benzi desenate adresată vouă, dar și colegilor voștri de generație care locuiesc la oraș și care prin intermediul acestor cărți au ocazia să descopere aceste lucruri minunate și să vină să vă cunoască și să vadă cu ochii lor ce se petrece în aceste zone. În acest număr pe care îl lansăm astăzi alături de voi, prin acest cer de lectură, vorbim despre patrimoniul și obiceiurile de alimentație și agricole din Maramureș. De ce asta? Pentru că modul în care se produce aici hrana este o modalitate importantă de a conserva această natură.
Și aici, de exemplu, vedem floricele pe pajiște, care în alte locuri nu le mai vedem. De ce? Pentru că aici încă oamenii cosesc și vedem acum foarte activ la câmp. Oamenii încă păstrează animale pe care le pășunează pe pajiști și în felul acesta, practic, se perpetuează diversitatea de flori. Asta ca un exemplu. Și Luca, personajul principal din carte, pe care îl veți descoperi imediat, Luca practic pornește în această aventură în Maramure și învață să pregătească hrenze, pancove și tot felul de alte preparate delicioase pe care le întâlnim aici și astfel practic își îmbogățește experiențele culinare. Și descoperă noi preparate care îi devin favorite. Ce pot să spun este că am colaborat cu Adina, cu care am scris și două alte cărți înainte de Maramureș, despre Banat și despre Transilvania, zona cunoscută ca și zona Prințului Charles. Și împreună și cu Alexandru Ciubotariu, care n-a putut să fie azi cu noi, dar el a desenat toată cartea și veți afla cum a procedat și cum a făcut acest lucru, dacă pe viitor vreți să aveți și voi astfel de proiecte. Și mai departe îi dau cuvântul Adinei și mai povestim pe parcurs. Bine v-am găsit, dragi copii mari și mici, că văd că sunt și copii mai mari pe margine. Sunt pentru a doua oară la voi în Maramureș și n-am ajuns până acum, dar mi-a plăcut foarte mult. Prima oară am fost cu fetele și cu Alexandru Ciubotariu în noiembrie și chiar mi-a plăcut, mi se pare un loc cu totul deosebit, adică mi se pare, dincolo de faptul că e un județ al țării noastre, precum bine știți, am avut senzația unei țări în sine, parcă e o altă țară, așa, nu știu. Și atmosfera și oamenii sunt oarecum diferiți și față de ardeleni sunt diferiți. Eu, mama mea este din Cluj, de sunt jumătate ardeleancă și mi s-a părut totuși că e o diferență. Și mi-am dorit foarte mult să mă întorc ca să lansăm cartea Cărticica la care am lucrat aici. Vă spun doar două vorbe despre mine. Eu scriu pe cărți și pentru copii și pentru adulți, mai mult pentru copii. Poate că unii dintre voi mai știu, că am înțeles că au mai citit din textele mele. Și sunt jurnalistă la o revistă care se numește Dilema Veche. Iar dincolo de lucrurile astea pe care le fac, uite, colaborez și fac și cărți de bandă desenată împreună cu Alexandru, pe care îl cunosc de foarte mult timp, de vreo 15 ani, lucrăm împreună. O să vă povestesc mai târziu foarte așa, foarte pe scurt, cum se creează o carte de bandă desenată. Tot ce pot să vă spun este că contează foarte mult documentarea. Deci, eu dacă nu veneam aici să cunosc locurile, să văd satele, să îi ascult pe oameni, mi-era foarte greu să scriu din București. Adică puteam doar să-mi imaginez, inclusiv costumele tradiționale, inclusiv mâncarea, pentru că mâncarea a fost tema centrală a cărții. Și eu am fost mirată de faptul că există atâtea cuvinte pe care le-am auzit în viața mea și regionalisme, cum ar fi, nu știam că la cartofi se numește, voi știți, nu? Cum se spune la cartofi, da? Picioci. Picioci, așa. Sau, de exemplu, intrarea în casele tradiționale, cum se spune, știți? Acest cerdac... Șapă, exact. Deci sunt cuvinte pe care noi nu le folosim în Sud și am încercat să le folosim și în cărticele, pentru că mă gândesc că foarte mulți dintre copii, nu știu, voi mai aveți, voi sunteți majoritatea locuiți în Sighet, nu? Dar mai aveți bunici pe la țară, prin satele din jur? Da. Și ați mai observat că se vorbește altfel față de cum se vorbește? Da. Și înțelegeți pe bunicii voștri? Da. Pe unii, da. Adică înțelegeți. Și e important că prin cărți de genul ăsta, prin munca asta de documentare, anumite lucruri nu se pierd. Cum nu se pierd nici, și niște povești pe care poate bunicii voștri le știu și poate că vi le-au spus când erați mici. Și asta încercăm noi să recuperăm, dincolo de tema cărții cu mâncarea, că e bine să mâncăm cât mai sănătos, cât produse bio și locale, exact. Dincolo de mâncare, e bine să recuperăm și poveștile, că orice mâncare are și o poveste în spatele ei, nu e o mâncare pur și simplu. Bun, deci mai departe aș vrea să citim împreună cărticica, e ușor de citit, așa că o să rog pe Mara să împartă niște cărticele. Și... Și cum vă propun să facem? Adică o să aveți toți cărticelele în față și fiecare citește cât o replică. Și sper că suntem destui până la final, că ea nu e foarte groasă, cărticica. Dăm și mie.
o cărticică. Am bușit-o, e clar. Trebuie să merg în Maramureș. Și cum face mămăliga? Puf! S-a umflat și s-a strigat, n-a ieșit bine. Mai departe. Ce departe e? A pornit-o la drum și a mers. Și a tot mers. Vreo 14 ore din București cu trenul. Bine ai venit. Cum a fost drumul? Lung. Credeam că nu mai ajung. Deși trăim la țară, avem exact aceleași condiții ca la oraș. Foarte bine. Aveți și semnal la net foarte bun. Dă-mi și mie parola de wifi. Ionuț, tu locuiești singur? Unde sunt părinții tăi? Ai mei muncesc în Anglia, dar vor veni acasă de Crăciun. Am ajuns la Mara, citește și tu. Aoleu, am rămas în urmă. Mulțumesc. Ultima replică. Mai e și bunica, doar că ea locuiește în căsuță, nu vrea să se mute în casa cea mare. Aici fac o paranteză. Am ales să introduc în povestea asta cu părinții care sunt plecați, pentru că aici în Maramureș am descoperit că sunt foarte mulți oameni care lucrează în străinătate, părinți care își lasă copiii în grija bunicilor. Și am zis că e ceva care e cumva și specific acestui loc. El e bobiță, e un șmecher, ar mânca orice, chiar și picioci. Picioci? Tu știi ce sunt picioci, nu? Toată lumea știe. Hai că mai avem aici o participantă. Da, ea nu știe ce citească, învață cum. Hai că îi arăt. Aici suntem. Și zice, Luca zice, ce e ăsta, un pom cu oale? Ce ciudat! Și Ionuț îi spune, e o tradiție la noi. Dacă în casă e o fată de măritat, în vârf e o oală roșie. Știați asta de pom? Adică, nu știați? Dar ați văzut cum sunt pomii? Și eu tot aici am învățat. M-am învățat la muzeul țărănci am învățat, nu? Da. Că dacă e o oală roșie, înseamnă că e o fată de măritat. Așa cea mai bună legumă e pomul cu Maramureș? Da. Copiii, lăsați că termin eu tocăniță. Dansezi? Ce dansuri sunt astea? Rap, disco, rock? Fecioresc, bărbătesc. Și învârtită atropotită. A doua zi, unde mergem azi? În pădurea Crăiască, o pădure seculară de stejar. De ce se numește pădurea Crăiască? Și avem aici poteca de povești, care este amenajată de cei de la WWF și cu timuri unde este. Care, dacă n-ați fost, ați fost vreodată în pădurea Crăiască, e un traseu de o oră prin pădure, maxim o oră, nu? Noi am fost cu copiii din... Da? Da. Noi avem un club Green Impact în școală și am promovat pădurea Crăiască. Am făcut un proiect de muncă în folosul comunității, de service learning. Și într-adevăr l-am avut bibliotecă vie pe domnul Timur Chiș. Dumnealui ne-a dus acolo, ne-a arătat poteca, am văzut panourile informative și am intervenit și noi cu câte ceva. Am confecționat și noi un panou informativ pentru turiști, pentru a cunoaște mai bine pădurea Crăiască și pentru a trasa oarecum câteva punctulețe pentru a ajunge acolo. Și am intervenit, am construit niște căsuțe pentru păsărele. Le-am și văzut. Le-ați văzut? Am văzut. Sunt făcute de noi împreună cu domnul Timur Chiș. Deci copii, dacă n-ați ajuns în pădurea Crăiască, vorbiți cu părinții să vă ducă. E un traseu ușor și e foarte frumos. Ia să vedem ce descoperă ei acolo. Unde am ajuns? Pe pagina cealaltă. 20. Da. Pagina 20. Cine era? Știu. Da? Fetele. No? Pentru că în secolul XIX, pe timpul Imperiului Austro-Ungar, se zice că pădurea făcea parte din domeniile regale, regi, crai și împărați veneau aici la vânătoare. Deci copacii de aici au 200 de ani? Poate chiar mai mult. Poate dacă era cu noi și Maria. Da, și asta e important pentru că e un copac care într-adevăr are peste 200 de ani și are un sunet foarte gros. Și ce scrie pe copac? Îmbrățișează-mă că s-a ajuns la vârsta mea, 400 de ani. 400, nu 200. Deci 400 de ani la copacul pe care l-am văzut acolo. Uite, copacul ăsta săracul a murit. De ce nu-l ia nimeni de aici? Avem un mod, e foarte important. Sute de specii de insecte, ciupeci și alte vietăți depind de el. Copacul ăsta care a murit hrănește mai departe pădurea. El e prietenul meu, Timur, și știe mai bine. Este ecolog. Unde poate este Timur? E aici, printre noi. Așa că este... Uite, vedeți cum copii... oricine poate să devină la un moment dat personaj într-o carte și
asta e foarte interesant, cum oamenii din viața reală pot ajunge să fie, ducă povestea mai departe. Poate că l-a tăiat cineva. Din fericire, în pădurea Crească nu se mai taie niciun copac. E arie naturală, protejată. Maramureșenii iubesc lemnul și nu taie copacii degeaba, doar atunci când au neapărat nevoie. Să și viziteze casa Eloisa. Care e aici în Sighe. Bun, și asta e o idee. Memorialul, care noi l-am vizitat, numai că nu am mai intrat în povestea asta, am vizitat-o foarte mult, plus că era, că mi-a impresionat foarte tare, atât de dramatic că ce e acolo, că nu mergea cu tonul umoristic al cărții, așa că, într-adevăr, memorialul e o idee bună să-l trimitem pe Luca. În următoarele volume. Da. O volum în 3 bar cu memorial. Da, vă dați seama cum ar fi foarte trist, probabil că Luca. Și m-am bucurat când am fost să iau mulți copii de vârsta voastră, adică e un muzeu pe care se poate vizita la orice vârstă, chiar dacă poate să pară plicticos la prima vedere, dar sunt unele săli cu obiecte foarte interesante. Mai ziceți? Hai că acum o să punem în practică ideile voastre, o să împărțim niște foi de hârtie. Și o să facem o mică bandă desenată fiecare. Eu o să vă explic cum e cu banda desenată foarte pe scurt. Deci întâi se face o documentare, ceea ce am făcut și voi știți cu toții despre ce e vorba. Tema benzii voastre desenate este a doua vizită a lui Luca în Maramure și nu o să aibă decât 4 casete. Deci o facem foarte repede. Întâi se gândește, deci după ce te documentezi, te gândești la o poveste. O poveste care se poate împărți cadre, în secvențe, 1, 2, 3, 4, o acțiune, cât mai simplu o să faceți voi. Replicile sunt în acele rotocoale care se numesc bule, cred că știți să le faceți, dar cu toții ați văzut o bandă desenată, așa că nu mai cred că e. Ciubi, dacă ai fost Alexandru Cebotariu, aici ar fi povestit mai multe cum el își imaginează întâi personajele și le desenează, după care dinamismul le dă un pic de mișcare, dar acum hai să vedem cum o să iasă.